Mele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, amin. O Sfinte Sfințite, Mare Mucenice Clement, mult pătimitorile de chinuri amare, înfocatule mărturisitor al prea slăvitului nume al Mântuitorului nostru Iisus Hristos, cel ce cu neînfricoșată inimă și cu minte multibitoare de Hristos, cu mare dorire a alergat pe drumul de săvârșirii, prin suferirea groasnicilor și nemai auzitelor chinuri, primit ai numele de Clement, care mlădiță de vie se tâlcuiește, căci, precum via se taie și se curăță, la vreme și mai multe roade aduce, așa și mult chinuitul tău trup, de mult tirantăindu-se și strujindu-se plin de duhovnicești struguri se arată. Prin îndelungă răbdare a nesuferitelor chinuri pe mulți din întunericul necredinței, la adevăratul Dumnezeu i-ai adus și fie luminii făcându-i, în buciumul viei lui Hristos i-ai arătat și cu roadele vrednicei în credință pe stăpânul viei l-ai bucurat. Pentru aceea și noi, păcătoși, înțelegându-le cu multă umilință și dragoste, cădem către tine, mare mucenice și mult pătimitorule, rugându-te să ne Fii ajutor către înduratul Dumnezeu și Mântuitorul nostru Isus Hristos, ca și via sufletelor noastre cea sălbatică și neroditoare să o curețe și să o desăvârșească cu al său har, pentru a aduce în roadele dreptății și ale sfințeniei într-un slava Domnului Dumnezeului și Mântuitorului nostru Isus Hristos, căruia împreună cu Tatăl și cu Sfântul Duh îi se cuvine slava, cinstea și închineciunea în vecii vecilor. Amin.